Dragi prieteni, desigur ne-ar fi făcut plăcere să fim cu toții prezenți în aceste zile, așa cum am făcut-o an de an la săptămâna Haferland, un eveniment care a intrat în tradiția Transilvaniei, un eveniment care consolidează, readuce în atenție identitatea sașilor transilvaneni și care în același timp deschide punți către viitor. Din păcate însă pandemia ne împiedică să fim prezenți la acest eveniment și ne obligă la metode, mijloace de comunicare noi. Vreau să vă felicit pe toți pentru efortul făcut ca acest eveniment, ca această tradiție să continue și în aceste condiții. Felicitări Veronicăi și lui Mihail Schmidt și tuturor celor care s-au implicat în acest efort și așteptăm următoarele câteva zile pentru a vedea, fie și de la distanță, portul, tradițiile, obiceiurile sașilor transilvaneni din Haferland.